mulțumim atât noi organizatorii cât și Denisa. Denisa se află printre noi cu părinții ei. A făcut un efort să ajungă astăzi. Mulțumim sponsorilor noștri, Primăria Jariștea și în special ținem să mulțumim domnului primar Cătălin Toma pentru susținere, pentru înțelegere și mai ales pentru răbdare. Mulțumim, domnule primar! Mulțumim pentru prezența domnului deputat Laurențiu Țigăru Roșca și, bineînțeles, pentru participare. Mulțumim de asemenea colegilor noștri de la Tenele Focșani care au venit în număr mare să ne susțină. Mulțumim! Mulțumim Kiss FM, mulțumim Laris Production, mulțumim Micheș Creative Services, mulțumim Perla Vrancei. Menționez faptul că nu plecăm de la zero, plecăm de la suma de 452 RON, bănuți strânși de la patronii magazinelor din Comuna Jariștea. Mulțumim de asemenea postului de poliție Jariștea, dispensarului comunal. Mulțumim tuturor persoanelor care au venit astăzi special pentru a dona un bănuț pentru sănătatea Denisei. În încheiere dau cuvântul colegului și președintelui Cosmin Toacă pentru a vă vorbi despre instrucțiunile cu privire la dificultățile traseului ce urmează a fi parcurs. Mulțumim încă o dată pentru prezență și participare, vă dorim mult succes și vă ținem pumnii. Cosmin? Bună ziua și bine ați venit la Jariștea. Foarte pe scurt și cât de clar pot, o să vă prezint traseul. Plecarea va fi de aici, din partea stângă a dumneavoastră, lângă mașina aceea gri. Va fi o mașină de poliție care o să vă conducă până la Pădureni. Va merge în față, una în spate, ca să închidă plutonul. Pe drum veți găsi, spre exemplu, ca să începem de aici la început, veți găsi pe asfalt săgeți făcute cu var, unde trebuie să schimbați direcția, bandă de marcat cu roșu și alb, săgeți la intersecții. După ce veți ieși, să zic așa, din satul Pădureni, veți găsi bandă de marcat undeva pe marginea drumului. La ultimele case vă rugăm să nu vă grăbiți sau să nu vă forțați prea tare, totuși este o pantă destul de mare. După ce veți urca o pantă destul de mare, să spun așa, veți găsi primul punct de alimentare, acolo veți găsi apă și colegii noștri care vă numără, ca să spun așa, ca toată lumea să ajungă și să fie în siguranță. Apoi veți intra în pădure. Drumul este destul de bun până acolo, fără probleme. Undeva în pădure veți găsi o bandă de marcat, să spun așa, care oarecum închide drumul. Acolo veți face stânga și o pantă destul de mare de urcat. Cine poate să urce pe bicicletă, cine nu să urce pe lângă ea, e totuși un pic cam rău drumul, să zic acolo. Nu fără să se întoarcă. Traseul este destul de frumos, noi am muncit foarte mult să-l marcăm și să-l facem așa cum trebuie și ar fi păcat ca lumea să întoarcă. Cel mai bine e să meargă pe lângă ea, nu-i foarte mult, apoi are de coborât și zic că nu-i necesar și nici plăcut să se întoarcă. După ce veți urca, să spun așa, panta de la Schitul Buluc, veți merge prin pădure, drumul este marcat, veți găsi săgeți, chiar și cu drum de nivelat, unde e mai rău drumul, am prevenit treaba asta ca să nu avem surprize. La fel veți găsi săgeți. Nu, bălți nu sunt. Serios nu sunt. A avut grijă primăria. Să asfalteze. După ceva, nu știu să zic, 2 km după ce ați urcat panta aceea la Buluc, mai este un punct de alimentare, l-am făcut oarecum aproape de celălalt, acolo veți găsi cornuri și apă, cine vrea să oprească să mănânce și să ia cornuri și să bea apă. Cam acolo, să zic așa, l-am pus pentru că până acolo e un pic mai greu traseul. De acolo, de la al doilea punct de alimentare, e drept și după aia se coboară foarte mult, e la vale.
După al doilea punct de alimentare veți găsi colegi în care o să vă facă semn să reduceți viteza. Sunt porțiuni destul de grele cu curbe sau mai sunt bolovani care, de exemplu, nu i-am putut scoate și vă rugăm să aveți grijă la indicațiile lor și să-i luați în seamă când chiar vă spun să reduceți viteza pentru că este necesar. Da, la numerele de participare la biciclete găsiți număr de telefon al meu și al colegii noastre Ioana, în caz că aveți nevoie sau, Doamne ferește, vi se strică bicicleta, pățiți pană, dacă nu puteți rezolva, ne puteți suna și vedem cum facem, să venim să vă luăm sau puteți să sunați, de exemplu, în cazuri speciale și la 112, tot traseul are semnal GSM, nu ar fi asta o problemă. După ce veți coborî destul de mult prin pădure, o să ieșiți undeva pe Imaș. După ce veți ieși din pădure, veți ajunge pe Imaș. Acolo zic că viteza o să fie destul de mare și vă rugăm cei care vin din spate să aveți grijă să-l avertizați pe cel din față, pe ce parte vine, că e pe stânga, că pe dreapta, ca să știe să nu intre în fața lui. Și la fel, pe Imaș acolo o să găsiți alt băiat care o să vă spună să reduceți viteza, pentru că undeva la ieșire în stradă este mai rău drumul acolo, la săpat apa de la ultimele ploi și să nu, Doamne ferește, să cadă cineva. Ca idee, așa, o mică mențiune, după ce ieșiți pe Imaș, trebuie să faceți dreapta imediat în drum și 40-50 de metri mai la vale o să faceți stânga. Probabil acolo o să fie cineva, tot traseul este marcat cu bandă roșie, cu alb. Nu ne-a ajuns banda toată și am mai făcut rost de o altă bandă care este cu galben, dar e marcat și fără probleme vă puteți descurca. O să mergeți o porțiune, să zic, între vii, ca să vedeți și recolta noastră de anul ăsta. Noi am cuprins toate formele, începând de la asfalt, drum de țară, pădure, mers între vii și iar se întoarce pe asfalt. Acolo o să aștepte mașina de poliție, care o să meargă cu primul și, ca și de aici, de la start, va fi și o mașină care va veni ultima sau să meargă în spatele lor, Doamne ferește, să nu vină ceva mai tare. Finish-ul va fi puțin mai la vale, este Căminul Cultural. Acolo găsiți o bandă albă pe asfalt. Ne veți găsi și pe noi, care o să vă felicităm și o să vă aplaudăm, special pe cei care ajung primii. Care ajung! După ce va ajunge lumea, să zic așa, vom merge la Cămin, o să primiți diplomele de participare, o să vă anunțăm câți bănuți s-au strâns și dacă v-a plăcut sau nu, puteți să comentați pe Facebook, acolo a fost și postat evenimentul. Dacă aveți sugestii, reclamații, eu știu, orice altceva ce v-a deranjat sau ce v-a plăcut. Eu vă urez drum bun. Dorința mea este să nu abandonați. E puțin greu drumul la început pentru că este de urcat, dar e foarte plăcut și foarte ușor pe jumătatea cealaltă a traseului, că este de coborât și chiar plăcut, părerea mea. Vă doresc drum bun și o zi plăcută. Mulțumim și noi! Bună ziua! Vreau să nu vă țin așa mult cu foarte multe detalii, vreau să mergeți la linia de start și rugămintea noastră este ca cei profesioniști să fie în primul rând, semi-profesioniști în al doilea și lăsăm pe cei care participă din plăcere să vadă cum profesioniștii ajung primii. Așa că haideți, succes, nu abandonați pentru că nu aveți voie și sunteți într-o comună în care sunteți primiți cu drag ori de câte ori aveți nevoie. Succes! Dacă zici și tu să-i dea una bază, să-și dore. Noi vin cu mașinile și ne împing. Nu, bă, n-am voie! O să-i da pe primii și pe ultimii. Șufă pentru remorchi.
Ușor, la poză! Oricum ești pe locul. Să nu mă mai depășești, că mai dai jos și nu mă mult capul. Locul 3, locul 3, locul 3, locul 3! Orice competiție a fost. Stai că dau, stai că dau eu! Apă careva? Fără! Fără apă. Care? Nu, mai de aici să coboară aproximativ. Posteritate. Hai, stai degeaba, a? Hai că ne filmăm reciproc! Bravo, tinere! Am băut. Ai grijă ușor că aici fi la vale și prins viteză, da? Hai că vine!
Îmi dau seama. Multe poze! Bravo, bravo! Bine, Cătăline! Hai, Florile, hai, Florile! Cosmin zâmbește. Nu nimic, stai acolo, că ai zis nimic, stai acolo. E bine, e bine? Hai, bărbani, hai, bărbani, hai! Stai făcut traseul ăsta, mă? Stai făcut traseul ăsta? Da, se cunoaște! Hai, Cosmin! E bun, traseul e bun? Bravo, bravo, felicitări! E marcat bine? Da! Bună treabă, voi, MTB! Bună, bună, a? Să vezi! Gata, ce-a fost greu până aici a fost. Doamne ajută! Nu știu ce urmează. Gata! Trebuie să fie pe același loc, a trecut amândoi ăla. Bravo, bă! Pentru 7. Merci. Bravo! Și acum ce mai întrebat? Hai! Bine, Andrei! Vă rugăm să vă apropiați pentru a primi diplomele de participare. Cât de aproape? Cât de aproape? Cât de aproape? Dă-te jos, hai, dă-te. În primul rând, felicitări tuturor! Trăiască organizatorii! Traseul șmecher! Dacă au fost neplăceri, ne cerem scuze și cu siguranță la anul va fi mult mai bine. Să nivelați traseul, să nu mai așa. Mai puține O să-l asfaltăm eventual. Așteptăm comentarii pe Facebook acolo și de bine și de rău. Sugestii și reclamații, corect. După cum știți, scopul a fost îndeplinit, a fost o acțiune umanitară. Cu ajutorul dumneavoastră și a sponsorilor pe care pe această cale le mulțumesc încă o dată, s-a strâns suma de 2782 de ron. Bănuți pe care acum o să-i mânez mamei Denisei, doamna Baza,
Sperăm ca Denisa să, măcar un pic, să te ajutat să poată să-și facă controlele periodice lunare și să-i dea Dumnezeu multă sănătate și să facă bine. Vă mulțumesc frumos! Să vă pune puterile la loc! Acum, momentul mult așteptat, premierea. Începem cu primul loc, nu? Primul loc, domnului Poiană Nicușor. Felicitări! Pe locul 2... speech, poftim! Da, felicitări pentru organizare, foarte bun traseu, foarte bine marcat. Totul a fost bine, foarte ușor, da. Coborârile legere, nu. Mulțumim frumos! Pe locul 2, domnul Nișcoveanu Liviu. Felicitări! Trebuia să fie o urcare mai lungă. Prea puțin de urcat. Pe locul 3, domnul Paraschiveanu Ionuț. Felicitări! Locul 3 nu există! Felicitări încă o dată! Și acum avem o singură diplomă specială pe care o vom înmâna domnului deputat Laurențiu Țigăieru Roșca. Felicitări! Știam că ultimul loc nu se premiază. Vă mulțumesc tuturor că ați participat și să le țină obiceiul prietenilor noștri. Mulțumesc! Ediția din septembrie, da? Acum urmează diplomele de participare și începem cu domnul Ciubotaru Dragoș. Felicitări! Bucur Mădălina! Felicitări! Danilă Nicoleta! Felicitări! Banu Constantin! Andrei! Felicitări! Ciubotaru Răzvan! Felicitări! Berdei Andrei! Bravo, Pitic! Marin Ștefan! Felicitări! Mirel Mihaela! Mirel Mihaela! Stanciu Liviu! Stanciu Liviu! Barliba Adriana! Felicitări, doamnă! Boboc Jane! Bă, Jane! Felicitări! Jane, ești în trei! Constantinescu și nu ne-a dat prenumele. A avut la bicicletă numărul 62. Cosmin! Felicitări! Sams Ion! Sams Ion!
Jagăte Teodor. Îmi cer scuze, felicitări. Nu, am spus că n-am avut prenumele la... Aceasta este diploma dumneavoastră. Diploma de participare. Ce număr a fost? Trebuie să ne uităm pe tabel să vedem cu ce număr v-ați înscris. Ia-o dacă ți-a dat-o, ia-o acum. Dumneavoastră sunteți. Ne cerem scuze. A produs o eroare. Jagăte Teodor. Așa, pui mai bine. Felicitări. Arul Ionel. Felicitări. Ifrim George. Felicitări. Bivolaru Cosmin. Felicitări. David Cătălin. Felicitări. Țigăierul Madi. Felicitări. Lascan Silviu. Felicitări. Kacenski Romeo. Felicitări. Melinteanu Iulian. Felicitări. Bari Răzvan. Felicitări. Lascan Marius. Felicitări. Georgescu Mihai. Felicitări. Gheorghiță Ionuț. Felicitări. Forhocea Dragoș. Felicitări. Tătaru Marian. Felicitări. Giuseppe Pafone. Felicitări. Barbu Valentin. Felicitări. Barbu Ion. Felicitări. Puiu Iulian. Felicitări. Roșu Vasile. Felicitări. E mai bine genunchiul? E mai bine genunchiul? Leonte Andreea. Felicitări. Cucu Adrian. Bravo! Adrian, câți ani ai? 10. Mulți înainte, și tu ești mare. Ștefan Ider. Felicitări. Mihalache Valentin. Felicitări. Vasilache Ștefan. Felicitări. Buzoianu Alexandra. Felicitări. Buzoianu Liliana. Felicitări, doamnă.
Buzoianu Toni. Buzoianu Cosmin. Felicitări. Olaru Vlad. Felicitări, Vlad. Baricochi Ricardo. Felicitări. Palade Bogdan. Felicitări. Balcu Marian. Felicitări. Ionel Damian. Felicitări. Mihalache Ionut. Felicitări. Manolache Andrei. Felicitări. Bomcu Răzvan. Felicitări. Sandăre Ionuț. Felicitări, domn profesor. Olariu Alin. Felicitări. Mulțumim frumos pentru participare. Angel Ciprian. Da. Felicitări, domnul Angel. Sorin Mihăiță. Felicitări. Paparău Ștefan. Felicitări. Vasiliu Cătălin. Felicitări. Moldoveanu Andrei. Felicitări. Brătilă Petrică. Felicitări. Neguț Ionică. Neguț Ionică. Felicitări, domnule Neguț. Mulțumim. Sandu Aurelian. Felicitări. Da. Pârjol Narcis. Felicitări. Înainte de a continua, trebuie neapărat să menționez faptul că pe 6 august vă așteptăm pe absolut toată lumea la Schitul Buluc, unde o să petrecem cu foc de tabără și, bineînțeles că este hramul Schitului Buluc. Dacă doriți să vedeți bicicletele, cu mare drag. Ismană Sebastian. Pe 6 august, nu uitați, da? Baban Alexandru. Bravo, Alexandru. Paraschiv Florin. Avem un Paraschiv Florin? Călin, ne cerem scuze. Felicitări. Pătrunjel Narcis. Marius, ne cerem scuze, s-au creat tot fel de... Auței Florin. Felicitări. Păun Cătălin. Bravo, Cătălin. Gadea Dumitru. Mulțumim. Felicitări.
Haină roșie, Adrian. Bravo, Adri. Părvan Daniel. Felicitări. Hurmuzache Marius. Felicitări. Hurmuzache Nicoleta. Felicitări. Radu Remus. Felicitări. Mai numesc o dată cei care nu au răspuns. Mirel Mihaela. Stanciu Liviu. Mihalache Ștefan, știu că am dat deja unui Mihalache Ștefan, dar să nu cumva să fie doi cu același nume. Valentin? A primit și Valentin? Avem un Vasilache Ștefan. Hei, scuză-ne! Ce-am greșit? Cum ești? Felicitări! Mihaela, nu Mihaela. Scuzați-ne! Da, noi am... Mulțumim Kiss FM încă o dată aici. Avem de față pe domnul Mirel. Mulțumim!